Hei, bună și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Acela se numește Suzy Cube. Este un joc foarte, e tare cât de cât. Sper să vă placă acest joc, dați-mi un like și hai să începem. După cum vedeți așa avem un fundal, apăsăm pe start. Și ne dă aici Select Save Slot. Am fuzat tot. La început mi-a dat această mică povestioară. I-a furat niște cuburi de fugă, ceva. E ca un fel de Mario acest joc. Și el vrea să aveze banii ăia sau ce-o fi. De la regină și de la rege. Da, sunt bani. Și așa începe povestea noastră. Mergem? Nu, aici. Acesta a fost un tutorial ceva, nu a fost o rulată. Hai să plec direct aici. Am de bucat nivelul și hai să începem. Eu mi-am jucat jocul ăsta, el aveam instalat pe telefon. Nu știu cât era vreo 20 ceva de lei acest joc, dar eu l-am luat pe Aptoid, normal. L-am dat pe Aptoid, fiindcă am aplicația aceea Aptoid. Luăm bănuții. Trecem mai departe. Nu! Ce noroc am avut. Trebuie ca să-i bat peșteri aici. Ca să prind cu stea acolo în locul ăla. Acolo vede steaua. Da, e mic. Chestia asta pentru să nu știu chestia asta, adică era un fel de casă de protecție. Luăm checkpoint-ul. Nu știu dacă m-au bine pe videoclip, dar o să jucăm încă o rundă și apoi gata și să termin imediat jocul. Cum am găsit acolo? E bine, nu are nimic. Am spawn point-uri aici. Așa, frumușel. Era iar să cad. Bine. Sărim aici, am îmbunătățit. Ce tare jocul ăsta. Nu am ferit. Spawn point. Luăm boxul ăsta. Sărim aici. Trebuie să-i put. Deci, așteptăm ce mai satisfăcător, așa e mai satisfăcător. Spawn point și oricum avem jocul ăsta. Spawn point.
Bine, aici e mai greu un pic. Și aici a terminat nivelul 1. A terminat și nivelul acesta. Stage cleared. Așa, și acum ne ducem la setări. La setări aici. Și nu mai trebuie să dăm son volum mai mic, fiindcă cred că nu mai te auzit în joc acolo. Da, e destul, e destul. Aici și se deschide zona de nisip. Stai că e un bug, e un bug. Să fac așa. Da, acum merge. Termină repede nivelul. Deci șarpele. Bine, a revenit, fiindcă trebuia ca să fac o treabă și acum jucăm din nou. Spawn point, așa. Nu știu cum ăștia poate îmi trebuie la ceva. Și înainte îl luam, dar nu folosea nimica, nu știu. Opa. Hai să sparg. Mamă, chestia asta e foarte șmecheră. Faci așa și dacă ți-a apăsat în timp și faci asta, poți să zbori un pic. E tare rău. E cea mai tare chestie în jocul ăsta. Aici ne văd cum ce face cu ea. Casca asta. Nu știu deja, fiindcă eu am jucat. Stați un pic și 1, 2 și furăm. Vreau să iau chestia. Putem să luăm. Am luat-o. Și pe asta, hai și pe asta. Bine. Nu, de ce? Unde-i spawn point-ul, nu? Unde-i spawn point-ul? Nu știu unde e. E aici. Stai un pic, luăm de la chestia asta. Da. Să luăm la chestia asta. Așa. Burăm pe aici. Așa era să... Așa am murit și acolo. Trebuie să fiu atent. Putem. Ia tare dacă l-am și... cu dracul ăsta.
Da, o să mai jucăm un pic și mai vă arăt, revin numai așa pe la final, fiindcă nu vreau să ajungeți atât de mult tip shot-ul. Oricum nu mai era prea multe sărituri, am făcut doar 2-3 sărituri, crezi, nu? N-a durat prea mult până am ajuns aici, adică nici nu a durat. Deci hai să ne ducem. Buram și... iată așa. Să ajungem fix pe finish. Cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, abonați-vă la canal, vă rog, fiindcă am început iar cu YouTube-ul, vă ajută și pe mine. Și urmăriți-mă și pe Instagram. Eu să 700 sau eu să ai nu știu cum o cheamă. O să mă uit și o să vă las în Instagram în descriere. Eu postez acest video la 1 sau 2 fără 10 sau 2 fără 16, da, 2 fără 16 minute. Și vreau să-l vedeți acest clip după amiază, o să-l vedeți. Deci, o să postez mai pe dimineața așa, mai dimineața o să postez și Brawl Stars pe canal. Am un cont mai mare așa. Am Lasă că vedeți voi pe acel episod, nu mai dau spoilere. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!